Bună ziua, bine ați venit! Astăzi o să facem fursecuri de post cu năut, cu apă de năut. Ia uitați, năutul am aici, nu am să folosesc decât apa. Imediat vă spun. Fursecurile noastre cu apă de năut o să avem nevoie de apa de la năut. Fierbiți năutul, bine, bine le puneți de seară în apă să stea, le puneți la fiert și după aceea o să folosim această apă de năut. Așa. Și avem 80 de apă de năut, 80 de ulei, 100 de zahăr, coajă de lămâie sau portocale. Eu astăzi pun pastă de mandarine, esență de rom, un praf de sare, o lingură de miere, 8 grame de praf de copt, ghimbir, curcuma, un pic de nucușoară și alune, nuci, fistic, ce doriți să puneți în interior și făină cât cuprinde. Și o să începem, cu apa de năut. Eu am să pun apa de năut aici în vasul meu. Așa. Și o mixăm. O mixăm bine, bine. Ia uitați, vedeți cum se transformă, seamănă cu albușul. Așa, aici bevăm apă de năut și mixăm. Și mixăm apa noastră de năut. Vedeți cum seamănă cu albușul? Așa. Și adăugăm treptat, treptat zahărul. Puteți adăuga și zahăr pudră dacă doriți. Așa. Și adăugăm puțin câte puțin din zahăr. Am să pun puțin și amestec. Apa de năut seamănă cu albușul, înlocuiește albușul de ou. Așa. Și mai punem puțin zahăr și adăugăm treptat, puțin câte puțin în apa noastră de năut. Eu aș fi făcut înainte ca să nu fac zgomot, dar vreau să vă arăt cum din apa de năut o să iasă un albuș sintetic. Așa, ia uitați. Amestecăm încă o dată. Vedeți? Ia uitați. Apa de năut cu zahăr. Mai amestecăm puțin să se mai topească puțin zahărul. Mixăm în continuare. Deci seamănă cu albușul, seamănă, da? Avem apa noastră de năut.
Așa, să dăm de pe margini și mai mixăm puțin. Uitați albușul nostru fals cu zahăr din apa de năut. Vedeți? Seamănă cu albușul. Seamănă, nu? Ia uitați. Acesta este albuș fals. Așa, și să amestecăm. Ia uitați-l cum arată. Mai amestecăm încă puțin acest albuș cu zahăr. Această bezea. Bezea falsă. Și mai amestec încă puțin și este gata. Așa, am să-l las așa. Am bătut bine apa de năut cu zahărul și am făcut acest albuș, această bezea. Vedeți? Ia uitați cum arată. Așa. Vreau să vă arăt pasta de mandarine pe care eu o folosesc. Este făcută, aveți rețeta pe canalul de YouTube. Și o țin la congelator, vedeți? Când am nevoie, nu se întărește prea tare. Când am nevoie, fai câte o bucățică. Sau o pun în bucățele, așa, în folie și apoi o punem la congelator, unde punem gheața. Așa. Vedeți? Pasta de mandarini și se păstrează. Și când faceți un cozonac, o prăjitură, puneți că este foarte, foarte bună și dă o aromă foarte bună. Și am scos mai devreme și aici, cam o lingură, am să pun. Așa. Deci aici am făcut bezeaua din apă de năut cu zahăr. Vedeți? De la năut. Acesta este năutul. Cu zeama, doar cu zeama. Așa. Și am bătut bine 80 de grame, am măsurat totul în grame, 80 de grame de apă de năut, aici, uitați, cu 100 de zahăr. Și am obținut această bezea, o bezea falsă. Seamănă bine cu albușul, nu? Așa. Și acum, o să punem ingredientele pe rând. O să punem uleiul, 80 de ulei. Așa. O să punem cam o lingură de miere de albine. Am să iau așa și am să pun. Cam o lingură de miere. Așa. Am să dau deoparte. Un praf de sare. Aici un prăpușor de sare, așa. O să punem pasta noastră de mandarine. Am să o pun pe toată. Așa. O
punem ghimbir, cam o lingură, o lingură, o lingurită, nu o lingură. O să le punem așa, cam o lingură, o linguriță, o lingură, cum gustați, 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 ca să vedeți dacă e de ajuns de aromat. Deci ghimbir. Curcuma. Așa, cam o linguriță. Și am să pun și puțină nucușoară. Așa. Puțină, puțină. Rom. Și amestecăm. Ia uitați. Așa. Și am să adaug și alune. Aici am alune măcinate sau nuci sau fistic, ce aveți. Aici am 200 de grame și am să pun doar jumătate, doar 100. Am să pun așa cam jumătate din compoziție. Așa. Și amestecăm. Amestecăm așa bine. Și mai rămâne de adăugat praful de copt și făina. Făina cât cuprinde. Bună ziua, Carmen! Bine ai venit! Facem fursecuri de post cu apă de năut. Așa. Aici adăugăm făina puțin câte puțin. Adăugăm și praful nostru de copt. Așa. Și începem să amestecăm. Am să dau deoparte și de aici ce nu mai trebuie. Așa. Și miere. Și amestecăm. Încet, încet. Pe canalul de YouTube și pe pagina aici am publicat și zilele trecute biscuiți. Biscuiți cu apă de năut. Da, sunt buni. Sunt foarte buni. Eu i-am făcut anul trecut. Și am pus rețeta pe YouTube și zilele trecute am publicat și aici pe pagină. Pe pagina de prăjituri cu camelie și bucate gustoase. Și vreau să vă arăt. Astăzi am modificat, facem fursecuri. Am modificat puțin rețeta. Așa. Și o să le băgăm la cuptor, mai adăugăm făină, făină cât cuprinde. Eu aici mi-am pus un kilogram de făină și adaug puțin câte puțin. Așa. Și după aceea îl frământ pe masă. Așa. Și o să le umplem cu alune, cu ciocolată, ciocolată fără lapte, ciocolată măruie, cu mirtili, cu zahăr granulat o să punem deasupra, cu cacao, ce am mai pus eu aici, cu zahăr pudră, cu scorțișoară. Deci o să facem câteva. Așa, ia să punem aici pe masă. Și am să fac și o salată de conopidă. Am pus sapa și cu sare și conopidă la fiert.
Și după ce terminăm biscuiții, o să facem și această salată, tot de post. Simplă, simplă. Eu gătesc foarte simplu, foarte, foarte simplu. Așa. Și acum începem să frământăm. Aratul este moale, adăugăm făină cât este necesar. Așa. Ia să gustăm, să vedem dacă este bun. Ce deliciu! Să-mi lăsați mesaj în comentarii dacă faceți aceste fursecuri. Așa. Frământăm bine, bine. Teodora, te pup! Mulțumesc pentru flori! Bună ziua tuturor, bine ați venit! Astăzi facem fursecuri de post cu apă de năut. Apa de năut mixată cu mixerul se transformă în albuș, în albuș sintetic. Adăugăm și zahărul, apoi toate ingredientele. Și acesta este rezultatul. Mai punem puțin ca să putem întinde. Așa. Încă puțină făină. Așa. E aproape gata. Am să cântăresc la urmă făina să văd cât mi-a intrat și am să scriu. Aici mi-am pus în vas 1 kg de făină. Așa. Am să iau așa câte o bucată. Am să pun aici aluatul deoparte. Și o să întindem. Așa. O să întindem așa bine. Avem un sucitor. Aluatul puteți lăsa un sfert de oră, jumătate de oră să se odihnească și după aceea faceți. Așa. Ia să vedem. Am să întind pe hârtie de copt. Am să întind pe hârtie de copt, că vreau să le răsucesc acestea, pe parte. Să le răsucesc. Primele am să le fac cu scorțișoară și cu puțin zahăr. Sau putem pune doar scorțișoară, doar aluatul este destul de dulce. Așa. Ia să vedem. Așa.
astăzi facem biscuiți sau fursecuri, dar fursecuri că le facem în forme frumoase, frumoase. O alune în interior. Așa. Și o să punem puțină scorțișoară peste. Așa. Și am să presor și puțin zahăr, puțin, puțin. Așa. Și acum o să răsucim. Încet, încet. Așa, încet, încet ne ajutăm și cu, și cu hârtia. Așa. O să dau deoparte. Aș vrea să o fac puțin mai subțire și mai lungă dacă reușesc. Dacă nu, am să le tai așa. Am să vă arăt de ce le vreau mai lungi. Așa. Așa. Vedeți, mi-am făcut așa un sun. Le întorc. Și le tai așa, în două. Ia uitați. Cam așa aș vrea să iasă. Ia să vedem. Am pregătit aici o tavă. Putem să le facem și mai mici. Ia să vedem mai micuțe. Așa. Le pun în două și apoi le tai așa, pe lung. Și le desfac. Le desfac așa. Ca două urechiușe. Așa.
așa aici. Cuptorul l-am încălzit deja. Așa. Aici mi-a rămas un mic, vă las așa. Ia uitați-le. Acestea sunt cu scorțișoară. Vedeți? Și le dăm la cuptor acum. Le bag la cuptor. Și între timp o să facem altele. Aici avem aluatul nostru. Așa, mai luăm o bucată și acum să vedem. Așa, să-mi fac alunele sau nucile. O să am nevoie de o ceșcuță de apă fierbinte. Am să-mi deschid aici, să pun puțină apă la fiert. Am să pun puțină apă fierbinte peste. Să dau deoparte și acum ia să vedem să facem aici am mirtilii. Eu le pun așa cum le puteți pune așa deasupra. Ia uitați. 2, 3. Și le punem în tavă. Ia uitați. Acestea am să le las așa. Sau putem pune ciocolată. Sau putem băga în aluat, 2-3 și învârtim. Ia uitați. Și le facem așa cu mirtilii în interior. Ia uitați. Așa. Am să pun câte 3 în mijloc, așa aici. Și după aceea le dăm cu zahăr pudră. Așa. Să gustați aluatul, să fie aromat. Adăugați puțin câte puțin din toate condimentele și îl gustați să fie bun. Este foarte bun, să știți. Eu sper să vă placă. Acestea le putem lăsa așa. Așa. Am să pun puțină cacao în aici, în aluat. Vedeți? Am puțin, am să pun așa puțin, puțin, puțin. Și să facem și cu cacao. Am să pun aici pe hârtie ca să nu face... Oh, deja a zburat. Așa. După aceea mă duc să mă spăl pe mâini. Așa.
Amestecăm bine cu cacao. Mulțumesc, Vasilica! Mulțumesc pentru notă! Îți mulțumesc din suflet! Așa. Facem și cu cacao. Apoi o să facem și cu ciocolată. O să punem și câte o alună în mijloc. Așa. Aluatul are alune în interior. Să-l încercați, să vedeți cât este de bun. Așa. Îl amestecăm așa bine. Așa. Acesta am să-l dau deoparte. Să-l pun așa aici. Aici am să pun o lingură de zahăr. Aici am 100 de grame de alune. Puteți pune și nuci și fistic. O lingură, o lingură și un pic. Așa, o lingură cu vârf să fie. Punem apă fierbinte. Cam o ceșcuță să punem, nu mai mult, o ceșcuță de cafea. Atât. Dacă mai este necesar, mai adăugăm. Așa. Rom. Și cacao. Cacao adăugați după gust, o lingură, două. Am să pun pe toată. Și amestecăm. Și o să umplem și cu această umplutură. Ia uitați cum a venit crema, umplutura. Așa. Luăm aluatul nostru, am așa câte o bucățică și acum putem să umplem. Ne ajutăm cu făinuță la acest aluat. Așa. Și întindem. Iasă. Vedem cum păhăruț, cum face. Așa. O să luăm așa câte o bucățică, o punem așa deasupra. Le lăsăm și pe aceste aici. Așa.
Și închidem. Punem aici și mai facem câteva. Punem așa deasupra. Întindem puțin, puțin. Așa, și cu degetul apăsăm. Și acestea vor fi umplute. Și cu furculița apăsăm așa aici pe margine. Așa. Ok, strângem aluatul. Luăm o altă bucată. Așa. Ne ajutăm cu făina ca să întindem. Așa. Ia să vedem cum mai facem, cum mai facem. Mi-a mai venit o idee. Aici am puțină ciocolată și am să o tai. Ciocolata să fie amăruie, să nu fie cu lapte. Și o tăiem bucățele. Aici avem ciocolata. Am 50 de grame de ciocolată aici. O să o pun așa într-o parte. Așa. Și acum am să-mi întind aluatul. Tot la fel am să-mi întind pe bucățică de hârtie. Că este mai ușor de lucrat. Așa. Și la cuptor. Sunt gata. Ia uitați-le. Acestea sunt gata. Puțină făină. Așa. Și întindem. Acum aici vom pune din ciocolată pe deasupra. Așa. O să o întind așa peste tot. Așa. Am să pun și câteva din fructe de acestea uscate, din mirtilii. Sau stafide, prune uscate, caise uscate, puteți spune. Așa. Și acum o să întoarcem. Să punem așa peste tot. Așa. Așa.
strângem așa bine. Cum să tăiem și le punem direct în tavă. Așa. Strângem bine ca să se lipească ciocolata de aluat, ca să nu curgă. Așa. Să încercăm să tăiem. Așa. Am să le pun direct pe tavă. O să le pun aici pe tavă. Uitați, așa am să le iau și am să le așez. Să le pun și pe celelalte. Așa. Și tăiem și punem în tavă. Să încercați rețeta, să vedeți ce bună este. Așa. Ia uitați. Punem în tavă. Așa. Cu ciocolată și cu mirtile. Așa, punem în tavă aici. Imediat vă arăt. Așa. Și o să le dăm și pe acestea la cuptor, să dau deoparte aici. Așa. Și acum să facem și cu aluatul cu cacao. Vedeți? Așa arată. Imediat o să le dăm la cuptor. Așa. Aici mai las o cățică de aluat. Aici avem aluatul cu cacao. Și o să le întindem și pe aceste două. Acum peste aluatul maro o să punem aluatul alb și o să întindem. Așa.
comorul îl facem spiralat, ori îl facem cum dorim. Eu să-l întorc așa, eu să-l mai trag aici, să fie egal. Aluatul îl strângem așa puțin ca să se lipească. Așa. Și acum ce ne-a mai rămas aici? Câteva granule de zahăr granulat și ia să tăiem în două. Ia uitați cum este zebrat în interior. Și tot așa îl putem tăia și în mijloc o să-i punem așa o alună. Vedeți? Simplu. Și aici avem alune și punem așa câte o lună în mijloc. Alunele sunt prăjite, nu sunt crude. Așa. Ia să vedem. Și le punem aici alături, lângă celelalte. Ia să vedem cum încap. Așa. Dăm mai încoace. Și acestea o să dăm această tavă la cuptor, ca să le vedeți și pe acestea cum sunt, uitați-le. Așa. De post. Fursecuri de post. Am scos tava cu scorțișoară, care sunt gata. Imediat le dăm prin zahăr pudră. Așa. Aici putem pune și o stafidă, ori mirtilii. Ia uite, să punem așa în mijloc, dacă dorim. Așa. Dacă le tai așa, sunt invers. Așa. O să fac și așa mai lungi. Uitați, invers. Tăiate. Așa. Aici puțin zahăr granulat, putem da așa o parte prin zahăr granulat și lăsăm așa, doar într-o parte. Acum fiecare le decorează și le pune în interior ce le place. Așa. Și prin zahăr pudră li putem da
Așa. Și le punem la cuptor, așa, date prin zahăr. Sau putem tăia ciocolata și o adăugăm în aluat și facem așa rotunde. Așa. Ia uitați, o dăm prin zahăr și dăm așa o formă cu mâna. Ia uitați. Așa. Acestea am să le pun în tavă mică. Așa. Tot așa prins. O mică presiune și se lipesc. Să dăm fusecurile, să le dăm prin zahăr pudră și să le punem pe o farfuriuță. Și le punem așa pe o farfurie. Ia. Ia, uitați. Ca pe cornulețe le dăm. Eu așa dau și cornulețele prin zahăr pudră. Ia, uitați-o. Cum arată. S-au făcut. Ia, uitați. Așa. Sunt fierbinți. Sau acestea. Cu mirtilii. Și acestea le dăm prin zahăr. Ia, uitați. Așa. Ca acestea cu mirtilii. Acum cât sunt calde. Așa. Sau putem să punem așa aici în puțin zahăr pudră și să presurăm așa peste. Așa. Vedeți? Așa. Acestea sunt cu ciocolată și cu mirtili. Puteți pune ciocolată stafide, ciocolată prune uscate, ciocolată caise uscate. Acestea sunt cu scorțișoară și cu puțin zahăr. Acestea cu cacao, aluat cu cacao și așa. Ia să-mi fac loc. Acestea sunt doar cu mirtili și puteți pune deasupra sau și în interior. Așa. Sau umplute. Umplute cu cremă. Ia să le pun așa aici. Ia uitați ce am umplută cu cremă cum este. Vedeți? Sunt bune, bune. Fierbință. Încă mai frige. Nu reușesc, ia să vi le arăt de aproape. Aceasta este rețeta de astăzi, de post, cu apă de năut. Sper să vă placă, să o încercați. Și să-mi lăsați mesaj în comentarii dacă v-a plăcut și dacă ați făcut. Oh. Ia uitați. Așa. Fursecuri. Fursecuri de post. Sunt bune, să știți. Bune, bune și gustoase. Aceasta este rețeta de astăzi. Eu vă mulțumesc, foarte, foarte, foarte mult pentru vizionare, că mi-ați fost alături și sper să încercați și voi rețeta și să-mi lăsați mesaj, să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Și am să intru și în cursul săptămânii viitoare, când o să am timp, dar vinerea, în fiecare vineri, după ora 11, în jur de 11:30, 12, intru în direct. Și am să fiu cu voi, cu o nouă rețetă. Dacă doriți să facem ceva împreună, îmi lăsați mesaj ce rețetă ați dori să facem împreună și o să facem. Eu îmi pregătesc ingredientele în cursul săptămânii și vineri o să facem totul împreună. Și vă doresc weekend plăcut, o după-amiază plăcută în continuare și ne vedem cu alte rețete. Vă pup dulce!
vă îmbrățișez și vă doresc multă, multă, multă sănătate și numai bine. Și să încercați rețeta. La revedere, pupici, și multă, multă sănătate. Weekend plăcut și o zi frumoasă. La revedere, vă pup. Multă sănătate. Pupici.